În tezaurul Romei antice, sub paza strictă a templului lui Saturn, nu se aflau doar prăzi de război sau lingouri de argint. Într-un loc special, protejată ca un activ financiar de o valoare inestimabilă, se găsea o plantă. Se numea silphium, iar greutatea ei era echivalată oficial în denari de argint. Astăzi, pare greu de crezut că o simplă tulpină vegetală a putut fi motorul economic al unei epoci, însă pentru lumea antică, silphium era darul zeilor. Importanța ei a fost atât de mare, încât cetatea Cirene și-a gravat întreaga identitate pe monede, sub forma acestei plante, transformând-o într-o monedă de schimb universală. Dar moștenirea ei a supraviețuit într-un mod mult mai intim decât am crede la prima vedere. De fiecare dată când desenați simbolul inimii, s-ar putea să nu reproduceți un organ uman, ci silueta seminței acestei plante dispărute, un simbol al fertilității și al dorinței, care a supraviețuit sursei sale cu 2 milenii. Însă, în spatele acestei glorii, se ascunde unul dintre cele mai mari mistere ale biologiei. Pliniu cel Bătrân consemnează cu o mare precizie momentul în care totul s-a terminat, în timpul împăratului Nero, când, în întreaga lume, mai fusese găsită o singură tulpină. Aceasta i-a fost trimisă suveranului ca un omagiu tragic, marcând ultima dată când un om a văzut viu aurul verde al antichității. Ce a fost cu adevărat această plantă, care a refuzat cu încăpățânare să crească oriunde altundeva pe pământ? Cum a putut o întreagă industrie și un simbol global să dispară fără urmă, lăsând în urmă doar imagini pe monede vechi și rânduri uitate manuscrise? Bine ați venit în Cuibul Vrăbiilor! Astăzi începem un nou capitol, Cronicile Pământului, ecouri din trecut, unde pornim în căutarea celor mai fascinante verici lipsă din istoria naturii și a umanității. Botanica antică a plantei silphium. Dacă privim cu atenție monedele de acum 2 milenii, vedem o plantă cu o structură care impune respect, o tulpină canelată, viguroasă, terminată cu inflorescențe sferice. Teofrast, părintele botanicii, a fost cel care a încercat să-i descifreze anatomia, descriind-o ca pe umbeliferă, din genul ferula. O plantă cu rădăcini negre, lungi de un cot, și o tulpină robustă, pe care el o numea caulos. Însă adevărata enigma silphiumului nu stătea în aspectul său, ci în biologia sa inexplicabil de selectivă. Planta a refuzat cu o încăpățânare absolută să se adapteze oriunde altundeva în afara unei fâșii înguste de pământ din Cirene, în Libia de astăzi. Vorbim despre un perimetru extrem de precis, de aproximativ 200 de kilometri lungime și doar 50 de kilometri lățime. Această fâșie de teren era singurul loc de pe întreaga planetă unde silphium accepta să prindă rădăcini. Grecii și romanii, disperați să-i spargă monopolul, au încercat să o cultive în bazinele lor din Mediterană, însă rezultatul a fost de fiecare dată același: moartea plantei. Silphium a rămas fidel acestei zone unice, o combinație de sol și climă pe care nimeni nu a reușit să o reproducă artificial. Această raritate extremă a impus o metodă de recoltare aproape chirurgicală. Valoarea nu stătea în frunze, ci în seva plantei, un suc lăptos, care odată extras prin incizii precise în tulpină sau rădăcină, se solidifica într-o rășină numită laser. Era un proces identic cu cel prin care obținem astăzi asafetida, rudasa modernă din Orient. Dar, spre deosebire de orice altă rășină, laserul de silphium avea o puritate și un parfum care făceau ca orice alt substitut să pară o simplă imitație grosolană. Era esența pură a unui pământ, care a ales să-și păstreze secretul cu prețul propriei existențe. Panaceul și deliciul, utilizările plantei. Pentru romani, silphium nu era doar o plantă, ci un stil de viață care definea distincția socială. În bucătăriile opulente ale Romei, ea devenise ingredientul suprem. În celebra carte de bucate a lui Apicius, planta apare ca o notă obligatorie pentru cele mai rafinate sosuri și preparate din carne. Bucătarii foloseau rășina rasă sau tulpina fiartă pentru a conferi mâncării o aromă complexă, gustul fiind undeva între usturoi și fenicul, dar cu o noblețe pe care nicio altă mirodenie nu o putea egala. O singură tulpină putea schimba gustul unui banchet întreg, transformând un prânz obișnuit într-o demonstrație de putere și bogăție. Dincolo de deliciul culinar,
Silphium era panaceul universal a antichității. Spectrul său medicinal era atât de larg, încât părea aproape magic. Era folosit pentru a neutraliza veninul mușcăturilor de șarpe, pentru a calma cele mai severe probleme digestive și pentru a trata durerile articulare. Însă, rolul său cel mai fascinant și mai căutat era cel de contraceptiv natural. În acea epocă, extractul de silphium era considerat cea mai eficientă și sigură metodă de control al natalității, o proprietate care a crescut cererea până la cote amețitoare și care a făcut ca planta să fie dorită în fiecare colț al imperiului. Această dublă utilitate, gustativă și curativă, a creat o putere economică fără precedent pentru orașul Cirene. Planta a devenit motorul unei economii care nu cunoștea criza, finanțând construcția de temple monumentale, teatre și școli de filozofie. Cirene nu era doar un punct pe hartă, ci devenise un centru cultural masiv, un magnet pentru intelectuali și artiști, totul susținut de exportul acestei rășini unice. Silphium era la propriu, valuta care cumpăra civilizație, transformând o mică regiune din Libia în tezaurul verde al întregii zone mediteraneene. Dispariția silphiumului, o crimă ecologică? Cum poate o întreagă specie, atât de protejată și de venerată, să se evapore de pe fața pământului în doar câteva decenii? Dispariția silphiumului nu a fost un eveniment subit, ci rezultatul unei presiuni exercitate din 3 direcții, o veritabilă crimă ecologică, în care lăcomia a învins rațiunea. Prima lovitură a venit de unde nimeni nu se aștepta, din grajdurile aristocrației. Textele antice ne sugerează un obicei pe cât de decadent, pe atât de destructiv. Proprietarii de terenuri au început să-și lase vitele să pască direct pe câmpurile de silphium. Motivul era unul pur gastronomic. Se spunea că animalele care consumau planta dezvoltau o carne incredibil de fragedă, cu un gust unic, care se vindea la prețuri exorbitante. Astfel, planta care ar fi putut vindeca mii de oameni a ajuns să fie sacrificată pentru a satisface capriciile culinare ale unei elite care nu privea spre viitor. Peste acest fenomen s-a suprapus mâna grea a Romei. După ce regiunea a intrat sub controlul imperiului, presiunea fiscală a devenit sufocantă. Roma cerea cantități uriașe de rășină, ca plată pentru taxe, obligându-i pe recoltatori să ignore ciclurile naturale de regenerare. Rădăcinile erau exploatate până la epuizare, fără a li se lăsa timpul necesar pentru a se reface, transformând o resursă sustenabilă într-o mină extrasă până la fund. În cele din urmă, natura pare să-și fi retras darul pe care îl oferise. Ipotezele moderne indică o schimbare dramatică a microclimatului din Cirene. Deșertificarea progresivă a Libiei a adus temperaturi mai ridicate și a furat umiditatea specifică de care planta depindea. Acea fâșie îngustă de pământ, singura care hrănea silphiumul, s-a uscat, lăsând planta fără nicio șansă de supraviețuire. Ceea ce a început prin suprapășunat și s-a accelerat prin lăcomia fiscală a fost definitivat de un pământ care nu a mai putut susține viața. Silphium nu a murit pur și simplu, a fost împins în abis de o lume care a vrut prea mult, prea repede. Ultima tulpină de silphium și împăratul Nero. Relatarea despre împăratul Nero și ultima tulpină de silphium nu este doar o simplă legendă populară, ci un eveniment consemnat istoric, de Pliniu cel Bătrân, în monumentala sa lucrare Naturalis Historia, cartea 19, capitolul 15. Detaliile din spatele acestui moment surprind perfect extravaganța curții imperiale și conștientizarea tragică a unui sfârșit de epocă. În secolul I după Hristos, silphium devenise deja o raritate extremă din cauza suprapășunatului și exploatării abuzive în Cirene. Prețul ei crescuse atât de mult încât planta nu se mai găsea pe piața liberă, ci era controlată direct de guvernatorii romani, ca un bun de lux monopolizat de stat. În timpul domniei lui Nero, care a fost împărat între anii 54 și 68 după Hristos, soldații sau arendașii romani, care inspectau fâșia de pământ din Libia, au raportat descoperirea unei singure tulpini vii. Nu mai existau alte exemplare tinere, nu mai existau câmpuri verzi. Era la propriu ultimul exemplar cunoscut al speciei. Conștienți de valoarea simbolică și materială a plantei, aceștia au recoltat-o cu maximă precauție și au trimis-o la Roma ca pe un dar excepțional,
demn doar de un împărat. Când tulpina a ajuns la palat, Nero nu a ordonat botaniștilor sau medicilor curții să o studieze, să încerce să o salveze sau să extragă semințele pentru o cultivare experimentală. În spiritul caracterului său hedonist și excentric, împăratul a tratat planta ca pe un privilegiu culinar suprem care îi revenea exclusiv lui. Pliniu cel bătrân notează scurt, dar tăios, destinul acelei tulpini. A fost găsită o singură tulpină în memoria timpului nostru, care a fost trimisă împăratului Nero. El a consumat-o ca pe o delicatesă. Nero a cerut bucătarilor săi să prepare planta pentru a o savura la unul dintre banchetele sale private. Istoricii speculează că împăratul a vrut pur și simplu să fie singurul om din generația sa și, după cum s-a dovedit, ultimul din istorie care a experimentat gustul și parfumul divin al adevăratului laser de silfium. Acest act a rămas în istoria științei ca un simbol al lăcomiei care își devorează propria resursă. După ce Nero a terminat acel banchet, specia a fost considerată oficial extinsă în lumea romană. Timp de secole, romanii au fost nevoiți să folosească un înlocuitor de calitate inferioară adus din Armenia și Media, Persia de azi, numit Laserpitium, identificat astăzi ca fiind Asafoetida, dar în toate scrierile ulterioare se menționa, cu nostalgie, că nimic nu se putea compara cu ceea ce Nero înghițise în mod egoist la Roma. Redescoperirea plantei, numit azi Ferula drudeana. Timp de 2000 de ani, am acceptat ideea că silfium a dispărut odată cu tulpina oferită lui Nero. Însă, istoria botanicii a fost zguduită recent de o descoperire făcută la mii de kilometri distanță de Libia, în inima Capadociei. Profesorul Mahmud Miski, de la Universitatea din Istanbul, a identificat o specie rară, numită Ferula drudeana, care pare să fie mai mult decât o simplă rudă a plantei pierdute. Cazul devine cu atât mai fascinant cu cât siturile unde a fost găsită nu sunt întâmplătoare. Planta supraviețuia în grădinile unor zone locuite în trecut de familii de greci, sugerând că cineva, cândva, a încercat să salveze secretul antichității, transportându-l departe de casă. Corelațiile botanice dintre Ferula drudeana și silfiumul de pe monede sunt aproape de domeniul incredibilului. Analizele chimice au scos la iveală prezența peste 30 de metaboliți secundari cu proprietăți medicinale complexe, compuși antiinflamatori și antioxidanți care coincid cu descrierile panaceului antic. Mai mult, morfologia plantei este o oglindă fidelă a reprezentărilor de acum 2 milenii, de la tulpina groasă și frunzele dispuse simetric, până la semințele acele emblematice, în formă de inimă, care au dat naștere simbolului iubirii. Dacă este într-adevăr aceeași plantă, de ce a rămas ascunsă atât de mult timp? Răspunsul stă în biologia sa extrem de dificilă, care a învins generații de botaniști. Profesorul Miski a descoperit, după ani de eșecuri repetate, că semințele acestei specii sunt programate să nu germineze decât în condiții de o precizie matematică. Ele necesită un proces de stratificare la rece, adică o perioadă lungă de expunere la umiditate și temperaturi scăzute, specifice iernilor montane, pentru a ieși din starea de latență. Această barieră naturală explică de ce romanii nu au putut să o cultive la scară largă și de ce, timp de secole, am crezut că inima verde a antichității a încetat să mai bată. Silfium nu a dispărut, pur și simplu a așteptat ca cineva să înțeleagă, din nou, ritmul. Ecouri peste milenii. Ne-am obișnuit să privim extincția ca pe un verdict final, o ușă trântită definitiv de istorie. Și totuși, supraviețuirea tăcută a acestei plante în grădinile uitate ale Capadociei ne forțează să reevaluăm tot ce știm. Ne demonstrează că natura are o răbdare infinit mai mare decât lăcomia noastră și că un ecou poate aștepta 2 milenii pentru a fi în sfârșit auzit din nou. Această redescoperire ne obligă să privim cu alți ochi lumea din jurul nostru, chiar și micul univers din propria grădină. Ceea ce astăzi tundem cu neatenție sau numim generic buruiană, ar putea fi în realitate un tezaur genetic pe care nu am învățat încă să-l descifrăm. Fiecare plantă pe care o salvăm, fiecare specie pe care alegem să o înțelegem în loc să o exploatăm, este o promisiune făcută viitorului. Pentru că, undeva sub picioarele noastre, poate chiar acum, crește un silfium al generațiilor ce vor veni, o plantă care într-o zi va fi considerată un miracol, dacă îi oferim astăzi șansa de a supraviețui. Pământul nu uită niciodată, el doar așteaptă momentul în care vom fi pregătiți să ascultăm.
Ceea ce am crezut că am pierdut la masa împăratului Nero s-a dovedit a fi doar o absență temporară, o lecție despre fragilitate și reziliență. Poate că adevărata bogăție nu a fost niciodată aurul sau argintul din tezaurul Romei, ci capacitatea unei semințe de a păstra în ea inima unei întregi lumii până când cineva se va opri să o privească. Rămâneți curioși, protejați firul firav al vieții din jurul vostru și nu uitați. Istoria nu e doar în cărți, ci sub fiecare palmă de pământ care încă mai are puterea să ne surprindă. Până data viitoare, vă doresc numai bine!